cum a schimbat? Scumpă, vezi că alea-s pijamale. Da, pijamale, sunt mai faine. E cea mai faină îmbrăcăminte. Hai să mergem. Ok, de unde vrei să ne ducem, la distracție sau la cumpărător prima dată? Vreau să mergem acolo unde există la distracție. Ok, haide, e fix foarte aproape că te aștept pe tine. Scumpă, am uitat că este o cale mai aproape, ai luat-o înainte. Mami, Da. da, nu putem merge și cu barca. Într-o zi o să mergem, scumpă, într-o zi. Păi, azi... Scumpă, ba nu, Mai stăm o zi? mai stăm 4 zile, scumpă. Sau nu mai știu. Cred că, da, una mai stăm, scumpă. Că ai zis că a încheiat altcineva iahtul. Da. Deci azi e penultima zi. Da, haide, Și scumpă. mâine mergem cu bărcuța, da? Da. Păcat că nu te mai poți duce la domnul la călărit. Mi-a spus că te mai primește. Dacă vrei să vii să te duci mâine la călărit, te duc. Nu mai vreau la călărit. Acum vreau să stau. Ok, haide pe aici. Haide. Ce braț fain este pe aici. Dar pe unde mergem, Doamne ajută? Păi, prin copaci, prin pădure, scumpă. Nu asta e distracția. Dar o să-ți placă foarte mult. O să spun. Da. Haide, scumpă. Uite. Nu cred, ne dăm cu asta. Da. E cea mai bună mamă din lume, e cea mai bună mamă. Și putem ateriza cu asta direct la magazin. La ce magazin vrei? La coafor? La să-ți iei haine? Sau la supermarket? Nu știu, aș vrea să mergem acolo unde e fântânița aia. Ok. Hai, ne băgăm? Da, Okay. 1, 2, 3. Wow! Ha! Tu ești mai fată decât mine. Îți place, scumpă? Da. Și te poți duce și pe jos. Dar cum sărim? Păi trebuie să te duci în jos dacă vrei să sari. Numai poți să dai și, ai văzut, este acolo un buton. E serios, scumpă? Eu nu vreau să sar. Ok, trebuie să sar ceva. Era! Uite, acesta este orașul acestei mare. Adică unde stăm noi la mare? Hai, uite, este o hintă frumoasă. Unde vrei să te ducem la magazin? Da, unde să-mi iau înghețată. Vrei la înghețată? Nu cred că m-am luat. Da. Scumpă, uite-te la mine! Wow, mama. Mă dau peste cap. Hai să vizităm pe aici. Scumpă, dar eu am fost în orașul ăsta de 1000 de ori și știu tot. Da, mie mi-ar plăcea să stăm în acest oraș. Să avem o casă. Dar haide, vrei până la coafor? Da, haide. De să-ți faci părul. Adică stai, că nu e nimeni azi. Hai la înghețată atunci. O nici la înghețată nu-i deschis, dar îi las eu banii. Hai dați înghețată că el lasă eu banii pe masă. Eu o să-mi iau de... Asta nu-mi prea place. Nici asta. O să-mi iau de vanilie. Trebuie să scot banii. Așa. Să-i pun aici. Aici. Trebuie să stați un pic. Așa. I-am pus. Și... astăzi trebuie să mergem la film, așa mi-ai spus. Vrei să mergem acum? Da, haide. Ok.
Să vei merge la un restaurant să mâncăm. Ți-e foame? Da. Oh, nu mai vreau înghețata asta. Ok, haide, scumpo. Mami, Scumpo, după ce ne uităm la film, ne ducem cu barca. chiar vrei? Da. Wow. Haide, film. Haide la Mami, film. Da. Stai un pic, am văzut ceva. Ce? Stai un pic. Stau. Prezentare de modă astăzi la ora 7? Mami, Da. este prezentarea de modă aici la ora 7. Uite, vrei să venim? Da, dar numai eu pot să participiu. Stai, am o surpriză. Am văzut ce face acum curățenici. Am văzut că mămicile cu copii trebuie să se îmbrace foarte fain. Vrei să participi? Da, amândouă trebuie să ne îmbrăcăm foarte frumos. Da, păi hai să ne aici, direct. Păi, ai spus că vrei să ne ducem cu barca. Cine face curățenie aici, Doamne? Ok, haide. Vai, să mă să termina și filmul, haide. Ce film plictisitor în viața mea, nu m-am uitat la un film plictisitor. Haide. Asta. Acum modeling. Uite, mami, la mine, uite, mami. Te uiți? Da. Scumpo, dar... Bumții, bum. Oh, bumții. Vreau să mă duc acolo să văd dacă sunt haine aici. Da, scumpo, nu sunt. Atunci trebuie să ne cumpărăm noi haine. Păi da, mami, normal că nu sunt haine, dar cine ține hainele aici până la 7? Le face fără oricine. La 7 vin și aduc haine, eu așa cred. Oh, chiar, ce bleagă sunt, scumpo. Să mâncăm. Unde vrei? Vrei aici sau la restaurant? Da, hai aici. Hai să mergem sus să vedem ce este. Ok, este burger, cum am văzut, numai este închis. Dar pe peste tot e închis. Păi, nu e închis, numai azi la burger nu lucrează nimeni. Hai să vedem, poate este la pizza. Ok. Oh, nici la pizza. Mami. Da. Hai să mergem să ne îmbrăcăm, că imediat e 7. Și uite că au adus hainele. Hai să ne îmbrăcăm noi primele. Hai. Scumpă mea de 6. Și câștigătoarele sunt Emma și mama ei. Felicitări și aplauze pentru Emma și mama ei. Hai, scumpă, să mergem în câștigat. Ei, hai să mergem acasă. Mâine este ultima zi și vom pleca. Ce rău îmi pare. Ok. Noapte bună, scumpă. Noapte bună.